După lansarea modelului Dacia Duster 3 și a versiunii restilizate a modelului Spring în acest an, Dacia își va extinde gama cu noul SUV Bigster anul viitor. Modelul va fi prezentat în această toamnă la salonul de la Paris. Dincolo de acest model, publicația franceză L'Argus estimează că vor urma un break crossover, un SUV urban și noua Sandero, care va avea propulsie electrică din 2028. Într-un context economic tensionat în care prețul mașinilor este în creștere, Dacia profită din plin de raportul preț-calitate pentru a atrage noi clienți. Potrivit jurnaliștilor francezi, constructorul român pregătește un program ambițios pentru următorii 4 ani. Începând de luna trecută, Dacia a început să comercializeze a treia generație a SUV-ului compact Duster. Având un preț de pornire de 19.690 de euro, Duster 3 este echipat cu 3 motoare la lansare. 1.0 EcoG de 100 de cai putere, 1.2 TCE de 130 de cai putere și un motor 1.6 hibrid de 140 de cai. Potrivit jurnaliștilor francezi, gama Duster 3 va fi extinsă în 2025 și 2026 cu motoare 1.2 TCE disponibile în diverse variante, GPL, cutie automată, hibridizare pe 12 volți. Interesant este că noul Duster 4x4 va avea și un motor electric pe puntea spate spre sfârșitul lui 2025, o soluție similară cu cea adoptată de Stellantis pentru Jeep Avenger 4XE. Dincolo de Duster, Dacia Spring va continua să fie în centrul atenției cu versiunea sa restilizată, un nou aspect ceva mai agresiv și dinamic la exterior, cât și la interior, acolo unde primește un nou volan și 2 ecrane. Modelul ce va fi disponibil începând din septembrie va fi echipat cu cele mai recente sisteme de asistență la conducere impuse de regulamentul european GSR2. În ceea ce privește prețurile, acestea vor porni de la 18.900 de euro, fără a include noile taxe vamale impuse de produselor fabricate în China, care adaugă un cost de 21% pentru Dacia. Rămâne de văzut dacă noua generație se va bucura de succesul primei Dacia electrice, mai ales că prețul va fi cu mult mai mare, iar programele de susținere a electrificării auto au scăzut semnificativ în toată Europa, inclusiv în România. Dincolo de aceste modele, anul viitor vom vedea și un facelift pentru Sandero. Jurnaliștii francezi spun însă că evenimentul principal al anului 2025 va fi lansarea în producție a unui SUV familial foarte asemănător cu conceptul Bigster. Acest frate mai mare al lui Duster va fi recunoscut prin ampatamentul și consola spate mai lungi. Sub capotă va avea o motorizare 1.2 mild hybrid și GPL și va introduce o a doua generație a sistemului hibrid, ce anume 1.8, care va include un motor electric nou pentru o putere cumulată de aproximativ 170 de cai putere. You see that this front end, which is very wide, very simple, based on this big black rectangle and displaying this new signature with the use of the Y, is something which communicates quite a lot of a strong message as an identity. Mașina de serie va avea tracțiune 4x4, motorizări pe combustie și hibride și va putea găzdui până la 7 pasageri. The design of the Bigster concept is straightforward. It is simple, it is direct, and above all, it is easy to understand. It has been designed around a few lines, in the right place and precisely defined. I believe that the beauty of the Bigster comes from the well balance of its proportions. La exterior se remarcă semnătura luminoasă tridimensională în formă de Y, care este acum și mai amplă, accentuând aspectul robust specific modelului SUV, un aspect pus și mai mult în valoare de culoarea verde închisă a caroseriei. Culoarea kaki pe care o vedeți pe conceptul de prezentare face parte din noua imagine de brand a Dacia. Marca devine ceva de care putem fi mândri. Trebuie să rețineți că mașina pe care o vedeți acum este foarte apropiată de cea care va intra în producție. Nu spun că veți găsi absolut tot ce vedeți acum pe varianta de serie, dar conceptul este foarte apropiat de mașina care va intra în producție, a declarat Johan Ori la evenimentul desfășurat la București. You know, with this car, we have broken a few rules. For example, you won't find any chrome or aluminum painted parts, not outside, not inside of the car. We have replaced them
by recycled and unpainted materials with a specific and attractive look. It gives our design a modern and cool touch. Deși în cazul conceptului prezentat la București interiorul nu a fost dezvăluit, putând fi observate doar câteva linii care răzbăteau prin geamurile opace, oficialii Dacia au menționat că habitaclul va fi foarte primitor, fiind printre cele mai spațioase din acest segment. To sum up, we at Dacia, we believe in intelligent beauty. We think that essential and accessible should also be attractive for our customers. Potrivit publicației franceze, Dacia studiază și o nouă versiune pentru Logan, cunoscută sub numele de Dacia Ceneo. Dezvoltat pe platforma CMFB, la fel ca și Duster 3, Cineo se mândrește cu o lungime de peste 4,4 metri, arătând bine din orice unghi. Sub capotă, Dacia Ceneo va aduce motoare consacrate, de la unități de 3 sau 4 cilindri, până la motorizarea EcoG de 100 de cai putere. Dincolo de motorizare, ce atrage este însă designul foarte modern, adaptat noilor tendințe din piața auto. Cu un preț competitiv, Ceneo ar putea deveni un adevărat hit pe piața auto. Mașina ar urma să fie produsă în două variante, un crossover cu numele de cod K1320 și o versiune berlină cu 4 uși cu numele de cod B1320. Doar primul va fi vândut în Europa, rivalzând cu Skoda Octavia Combi, având o lungime de 4,6 metri. 2 ani mai târziu, în 2027, vom vedea un nou model Sandero ce va dispune de motorizările 1.2 mild hybrid și GPL și de o versiune electrică începând din toamna lui 2028. Aceasta din urmă va utiliza o variantă a motorului de pe Renault 5 E-Tech, dar bateria va folosi o chimie mai accesibilă, LFP, adică litiu fier fosfat. Pentru viitoarea Sandero Stepway, Dacia pregătește o mare surpriză denumită Stepway 2.0. Aceasta nu va fi o berlină deghizată în SUV, ci un adevărat SUV urban cu o lungime de aproximativ 4,1 metri, care va concura cu Renault Captur în 2027. Lansată inițial în versiuni pe benzină și hibride, ar putea primi și o variantă electrică ulterior. Un an mai târziu, în 2028, își va face debutul și un nou model de Spring. Deși mulți cred că noua Sandero electrică va înlocui Spring-ul, Dacia a început deja studiile pentru o nouă generație de Dacia Spring, programată pentru 2028 cu un preț țintă de 15.000 de euro. Aceste lansări și restilizări demonstrează angajamentul Dacia de a oferi clienților modele accesibile și moderne, adaptate cerințelor pieței și reglementărilor europene, spun francezii de la Renault. Fanii mărcii au motive serioase să aștepte cu nerăbdare surprizele pregătite de producătorul român, afirmă jurnaliștii francezi.